ci va fi vorba despre tine și orice om posibil. Vom înțelege ce condiții necesare și suficiente trebuie să îndeplinesc eu ca ființă să pot fi acceptat de celălalt om. Înseamnă că el se va gândi din ce în ce mai mult la tine, chiar dacă nu te caută. Dar ascultăm și parcă se deschide așa un film cu imagini dintr-un trecut în care Andrei spune asta, practic mă ghidează să văd mai clar lucruri care s-au întâmplat în trecutul meu și cum aș fi putut să reacționez. Băi, dar nu vine să cred că eu de fapt am reacționat exact cum a zis Andrei. Creatorul podcastului pentru suflete, purtător al puterii numărului 38, Mădălin Dumitru, și ghid prin știința numărului 31, Andrei Mirea, se întâlnesc două coduri sacre. Împreună, ele nasc un cod unic pentru suflete 4125, 4129, 3149, 4951113, 635 23339. Aceasta este matematica divină a sufletului. Bună seara, bun venit la episodul 8 din Matematica divină a sufletului. Eu sunt Mădălin Dumitru, alături de mine este Andrei Mirea, iar împreună formăm, realizăm această frumoasă emisiune Matematica divină a sufletului. Nu spun eu că este frumoasă, deși pe mine mă hrănește enorm, ci voi, prin comentariile pe care le lăsați, ne transmiteți cât de utilă și frumoasă este această emisiune, motiv pentru care noi apreciem și vă mulțumim foarte mult că dați dovadă că e necesar cumva să știm toată afecțiunea și aprecierea pe care ne-o lăsați aici și pentru asta vă mulțumim foarte mult. Așa cum vă spuneam și în celelalte episoade, Andrei vă tot spunea că va urma de fapt un episod care sigur va fi pe placul vostru și veți înțelege mult mai bine cum stă toată treaba asta cu numerologia. Însă astăzi noi am decis să vorbim, așa cum ați fost anunțați, despre compatibilitate. Pentru că ce mai e viața trăită de unul singur? Motiv pentru care compatibilitatea clar se referă la partenerul nostru, potențialul nostru partener, de ce lucrurile au mers bine, de ce lucrurile nu au mers bine cu cineva anume, dar totodată la ce ar trebui să fim noi atenți când intrăm într-o relație sau când ieșim dintr-o relație. Vă mulțumesc! Un mic disclaimer: numerologia nu este o știință exactă, nu prezentăm adevăruri absolute, nu vorbim despre persoane sau întâmplări reale, motiv pentru care vă rugăm să discerneți singuri toate informațiile pe care noi le lăsăm aici. Mulțumim tuturor celor care ați devenit membri, sponsori, susținători și VIP ai canalului Podcast pentru Suflete. Mulțumesc! Bună seara, Andrei! Bine ne-am regăsit! Bine ne-am regăsit, ne tot regăsim și îți spun de la început că în acest episod eu am mari emoții și chiar simt că vibrează ceva în mine, pentru că subiectul pe care noi l-am ales, acesta de compatibilitate, cumva el vinde foarte bine în toate industriile, științele, ramurile și cum vrem noi să le numim. Ne dăm în tarot ca să vedem cum ne vom înțelege cu iubitul. Mergem la psiholog ca să ne înțelegem cu iubitul. Mergem în retreat-uri, facem tot felul de, ritualuri ca să vedem, bobi, multe altele. Apelăm la numerologie să aflăm ce facem. Însă, ceea ce apreciez cel mai mult la tine este că nu vorbești dintr-o perspectivă proprie la cum presupui tu că sunt lucrurile, ci fundamentul tău clar este dat de ceea ce ai studiat. Motiv pentru care am mari emoții, că știu că va veni și la rândul să vorbești despre vibrația lui nouă și aș vrea să prind de la bun început de la tine o mică doză de motivație că am șanse ca lucrurile să fie mai clare pentru mine și să nu mă sperie că nu mă voi înțelege cu nimeni.
Da, foarte bun început. Însă, să punctezi din start și să te liniștești sufletește, Te rog. nu va fi vorba doar despre tine ca vibrație, ci va fi vorba despre tine și orice om posibil. Adică vom înțelege ce condiții necesare și suficiente trebuie să îndeplinesc eu ca ființă să pot fi acceptat de celălalt om. De aceea, noi aici o să facem o legătură, dar totodată și o mică comparație între doi oameni oarecare. Deci noi vom înțelege în primă etapă ce ne poate aduce pe noi către celălalt. Ok. Să putem înțelege chiar și în orice nivel de parteneriat, că vorbim de o relație, da, intimă, că vorbim de un parteneriat sau o asociere într-o afacere cu cineva sau ori mai mulți, să știm ce avem de făcut, ce mecanisme trebuiesc îndeplinite ca noi să putem rezona cu acei cineva și să putem construi, evident înțelegând acele condiții necesare și suficiente pe care le vom avea în funcție de acel om. Deci aici nu va mai fi vorba doar de tine ca vibrație, ci va fi vorba de voi doi ca vibrații. Și ce condiții trebuie îndeplinite. Și dacă cumva o următoare întrebare ar fi dacă prin această cunoaștere din acest podcast, din acest episod, adică vreau să spun, doar din acesta, fără să ținem cont de toate celelalte informații minunate pe care noi le-am adus oamenilor, dacă întrebarea este, pot înțelege cu fiecare om după planetă ce am de făcut să mă înțeleg cu el? Da, Știi că este episodul 8? sigur. Are vreo legătură 8-ul cu subiectul compatibilității? Sigur că da, pentru că 8 înseamnă lumea în numerologie. Adică putem vorbi despre comunicarea în lume sau cu toată lumea. 8. Oamenii ori crede că noi am ales să vorbim în episodul 8 exact despre asta și am avut o structură clară, însă nu a fost în misiunea noastră, nu a fost în puterea noastră, în controlul nostru să facem asta, ci pur și simplu acolo ne-a dus informația ca ea să poată fi completată ca voi să înțelegeți mai bine. Și dacă îmi permiți aici încă o completare. Sigur că da, dar, știi că mereu este un dar Și un sigur că da. și un sigur că da. Că apropo, negarea, dacă îmi permiți o mică paranteză, că mi-a venit. Știi? De câteva secunde, nu? Da, ideea. Completarea. Tu nu ai cum n-ar trebui să aduci o negare într-o conversație, ci poți să afirmi că da, are adevărul lui, adică, dar mai e ceva. Cum se face și în anumite științe de la teologie și teozofie. Dar, iar, închid paranteza, creierul, el nu înțelege negarea. Chiar dacă noi nu vorbim despre o neuroștiință, dar putem vorbi, creierul nu înțelege negarea. El ia totul ca fiind afirmativ și real. Creierul nu face diferență dintre imaginar și real. El ia totul ca real. Deci când, dau un exemplu, nu? Când tu spui, nu mai fumez, tu de fapt ai dat comandă creierului că tu mai fumezi. Am înțeles. Că el nu înțelege negarea. Întorcându-mă un pic, conchid, Și dacă cineva îți spune nu te mai caut, înseamnă că el se va gândi din ce în ce mai mult la tine, chiar dacă nu te caută. Dar mentalul vrea ca un fel, deci să-l mai caut unde, măcar în imagini. Dacă tot vorbim despre creier. nu merită asta? Înseamnă că o merit. Eu nu merit să fiu bătută, să vezi cât de bătută vei fi în continuare. Și dacă nu de el, de altul, și dacă nu de altul, de viață. Că oricum tu în realitatea ta, tu ți atragi acest scenariu. Că tu ai dat comandă creierului, creierul spune, gata șeful, gata, dacă tu asta vrei. Doamne ferește, Andrei, și dacă dai de cineva care spune eu nu mai accept relația asta, Ferește, ferește până te nimerește. Dar când spui eu nu accept această relație, de fapt tu o accepti. Câți oameni ai văzut în experiența ta de viață care spun eu nu mai vreau, dar el tot acolo e. Vezi mecanica? El chiar spune, scuză-mă, poate spune de luni de zile, poate ani de zile, dar tot acolo e. Dar el tot nu vrea, de câțiva ani tot nu vrea. ok. Dar când tu spui vreau să mă iubesc,
în acea relație, vreau să mă îngrijesc pe mine, vreau să fiu sănătos, psihic, mental, emoțional, fizic, nu contează, hopa, parcă îi dai comanda creierului cum trebuie. Aha, deci tu vrei să fii sănătos. Aha, creierul vede scenariu, analizează realitatea scenariului pe care tu ți-l manifesti și spune, deci tu aici nu ești sănătos. Vezi mecanica? Întorcându-mă, că putem sta foarte mult aici, Gândesc dar nu și o să eu prea avem mult timp. în imagini, că na, și pentru mine, ca și pentru cei de acasă, în momentul în care tu vorbești, nouă ni se deschide așa, parcă ne uităm la un film. Și mulți, cred, cu siguranță toți, nu suntem atenți la detaliile din studio, dar ascultăm și parcă se deschide așa un film, cu imagini dintr-un trecut în care Andrei spune asta, practic mă ghidează să văd mai clar lucruri care s-au întâmplat în trecutul meu și cum aș fi putut să reacționez. Băi, dar nu-mi vine să cred că eu de fapt am reacționat exact cum a zis Andrei. Și asta mă face să văd un film unic, dar cu același narator. Andrei Mire. Și cu același subiect, X, adică cel care se gândește. Și mulțumesc, asta mi-e și intenția, de aceea aduc și exemple de fiecare dată cum te-am obișnuit și v-am obișnuit pe toți. Însă, întorcându-mă un pic aici, în acest scenariu, ca să înțelegem mecanica, când noi ne gândim și am spus da, dar, anterior, așa este ce ai spus. Dar de fiecare dată sau în fiecare situație, creierul nostru, el mereu adaugă 5%. Demonstrat științific. În orice poveste tu o vei spune cuiva, creierul tău adaugă 5% care oricum nu s-a întâmplat niciodată. Mai culmea sau și mai culmea este că dacă tu ai spus acea poveste pe care mi-ai spune-o mie acum, mi-ai spus-o acum o lună cuiva și acea poveste de acum o lună este o întâmplare oarecare a ta de acum 10 ani, când tu îmi vei spune mie acum, tu te vei duce, noi trăim pe șabloane, scenarii și șabloane. În șablonul tău mental te vei duce nu acum 10 ani, când s-a întâmplat acțiunea, te vei duce în șablonul în care tu ultima oară cuiva ai spus acel scenariu. Wow! Și dacă acolo ai adăugat 5%, mai adaug și la mine acum 5%. Și acum tu dacă ești un om care tot repetă un scenariu, că doar pe ăla l-ai făcut în viață, Doamne ferește! dar la un moment dat, tot scenariul ăla mai nimic nu o să fie adevărat. Da, ai dreptate. Și apare un fenomen. Se numește mintea care te minte. Conchid și această paranteză, întorcându-mă. Dar oamenii au modul lor propriu de a înțelege și au propria lor percepție asupra realității lor. De aceea, când noi vorbim acum la ceea ce începusem despre compatibilitate, în primul rând, cred că am înțeles, sau dacă nu, explic din nou până la un nivel, nu există compatibilitate între oameni. Doi, și de ce nu există? Pentru că noi nu suntem obiecte. Compatibilitatea există doar între obiecte. Un Doc și șurub, sticlă. sau un șurub și un Piuliță. o piuliță. Sunt compatibile, da. Dar dacă aduc un șurub mai mare, nu mai sunt. Deci și trebuie tu să îmi spui că modificăm între ceva. oameni nu există compatibilitate. Nu există. Dar Dumnezeu ne-a lăsat să conviețuim împreună. Așa și trebuie. Dar suntem unici. Deci noi dacă suntem unici, Atunci iartă-mă, noi toți căutăm un om compatibil, iar vine Andrei Mirea în episodul 8 să-mi spună că de fapt eu caut ceva ce nu există? nu. Tu cauți o compatibilitate, da, tu cauți o compatibilitate în funcție de nevoile tale, dorințele tale, cerințele tale, frustrările tale, năravurile tale. Prezentul tău cumva. Prezentul tău al acelor lucruri necesare pentru a-ți atinge o dorință, Ok. o plăcere, o nevoie. Dar noi în esență, ca și oameni, nu putem fi compatibili, de aceea suntem unici. Că dacă am fi compatibili, nu mai suntem unici. Mhm. Logic.
De aceea, când vorbim despre compatibilitate și când vorbeam despre acele condiții care trebuiesc îndeplinite pentru a putea să mă înțeleg cu X, aici ne raportăm la o coplată. În fiecare relație, după planeta asta, există un interes. Nu contează care, dar există un interes. Tu să primești ceva și să dai, că altfel n-ai cum să primești. Și celălalt să primească ceva și să-ți dea, ca să puteți fi compatibili. Tu ai o nevoie, are și el una. Nevoia lui poate fi satisfăcută de tine, nevoia ta de el. De-aia sunteți compatibili. Dau un exemplu. El are nevoie să pară mai bărbat și cu cât stă lângă tine, el pare mai bărbat. Și tu ai nevoie de bani. Zic și eu așa. M-am dus la 8. Și tu ai nevoie de bani. Dacă el nu mai are bani, voi treptat nu o să mai fiți compatibili, că nu-ți mai îndeplinești nevoia. Dar și el, dacă nu se mai simte bărbat lângă tine, nici el treptat nu se mai simte compatibil. De aceea, totul în lumea noastră e o afacere. Chiar și creația e o afacere, apropo. Dar explic altă dată. Totul este o afacere. Abonați-vă în cazul în care vreți să aflați că este o afacere, că urmează cândva Andrei să vorbească despre asta. Sigur că da. Și totul are un interes comun. De aceea suntem cuplați. Nu? Deci o coplată. Ceva dai ca să primești, ceva dă ca să primească. Simplu. De aceea noi va trebui să înțelegem care este cifra dintre noi doi, oricare ei doi. Ce calități necesare are acea cifră ca noi să ne putem înțelege. Uite, tu stai într-o casă, eu stau într-o casă. De la mine la tine, hai să spunem că este lavă sau apă, ce vrei tu. Eu să pot ajunge din casa mea în casa ta să mă accepți sau tu să ajungi din casa ta în a mea, noi trebuie să facem acolo ca un pod. Să trecem peste lavă sau peste apă, știu eu. Acel pod este cifra dintre acele două vibrații. El și ea. Dacă se îndeplinesc condițiile acelei cifre, s-a creat podul și noi putem rezona să mergem de la casa ta la casa mea și viceversa. Dacă nu, nu o să ne înțelegem niciodată. Cădem în lavă și devine relație Nu cădem toxică. nicăieri. Nu avem podul să ajungem măcar pe el, dar să mai cazi. O să cazi atunci când podul e făcut, că dacă nu-i pod, după ce să cazi? Ok, când nu menții calitatea podului sau ce? Exact. Pentru că dacă noi am făcut un pod peste acea lavă, metaforic vorbind, el ne-a legat pe noi. Corect? Da. Dar tot podul ăla poate să ne și dezlege. Ceea ce leagă și dezleagă. Exact ce spuneai. Atunci când nu se mai îndeplinesc condițiile cifrei podului de legătură a noastră. Și ca oamenii să înțeleagă mai bine, dacă eu sunt născut în data de 1 și tu în data de 12, hai să dau mai simplu, în data de 3, avem un pod de legătură de 2. De la 1 la 3 e 2, corect. Exact. Asta este când spui tu că avem nevoie de un pod cu un număr. Da, dar, că te-am obișnuit, aici noi vorbim doar despre ce ne unește pe noi în raportul de compatibilitate și ce poate să ne despartă în același timp. Pentru că atunci când ne raportăm numerologic la acest înalt capitol, ar trebui să stăm aici, cred că, zile întregi. Și iar le cerem oamenilor să se aboneze. Da, și să facem foarte multe tipare în foarte diferite contexte, ținând cont de ce putem construi comun, ce rol social comun avem, să vedem media noastră de fericire, să vedem ce lucruri înalte spirituale putem face împreună, ce menire comună am putea genera în funcție de menirea noastră,
să vedem ce ne poate despărți din raport karmic. Deci foarte multe calcule care evident nu avem cum să le facem aici. Dar până la acest nivel o să explicăm. Acum, fiecare om va trebui să se gândească la ziua lui de naștere. Să o aducă la o cifră de la 1 la 9, adică la o vibrație, pentru că o să ne raportăm la vibrații, ca să nu-i complic pe oameni, că putem face și mai complex de atât. Sigur că da. Începem cu basic-ul. Da. Dacă tu ești născut într-o zi 20, 21, aduni 2 cu 0, 2, 2 cu 1, 3, ești vibrații 3. Dar în raportul seriei noastre, Matematica Divină a Sufletului, cred că s-a înțeles ce înseamnă vibrație. Adun ziua de naștere, sigur că ducându-mă cu gândul la o vibrație interioară, nu exterioară, cosmică, globală, destin sau altele. Aduni data ta, ziua de naștere, până ajungi la o singură cifră, aia e vibrația ta. Iar noi, acum, o să luăm fiecare pod, să-i spunem, fiecare cifră de la 0 la 9, care poate să fie un pod, peste acea lavă. Inclusiv 0, adică dacă eu sunt 1 și tu 1, automat e 0. Exact. Ok, atunci de-aia are sens că vorbim și de 0. Sigur că da. Și fiecare om, în funcție de vibrația lui, va înțelege ce cifră are nevoie să îndeplinească ca să poată să rezoneze cu celălalt, să ajungă în casa lui, cum spuneam noi doi în exemplu. Nu contează ce vibrație ești. Că dacă tu, de exemplu, ești 1, cu un alt om vibrație tot 1, podul vostru, ceea ce vă leagă, va fi 0. Corect. Dar dacă e altcineva 2, de la 1 la 2, pentru tine și el, între tine și el, va fi 1. 1 și 3, deci fiecare om va înțelege orice mecanism cu orice om. Logic, nu? Mă, deci asta ne ajută nu doar în compatibilitatea cu iubitul, iubita. Ne ajută în compatibilitatea cu șeful, cu managerul, cu angajații, cu prietenii, cu familia, cu absolut orice alt om. După planetă. Atunci îți mulțumesc foarte mult că tu ai structurat în așa mod această emisiune. Mulțumesc acest și eu. episod. Are mult sens și mi se pare foarte loial față de oameni și bine gândit. Te felicit. Mulțumesc frumos. De aceea voi explica foarte simplu și clar lucruri importante ale fiecărei cifre cu un exemplu. Mă gândesc să fie poate mai clar Da. pentru a înțelege această mecanică. Ok. Deci vorbim în prima fază despre cifrele podurilor. Și doar atât, da. Și doar atât. Ca o concluzie finală să mă asigur poate eu că oamenii au înțeles, dacă vrei să îți dai seama care este podul de legătură dintre tine și o persoană, este suficient să știi care este vibrația ta, vibrația persoanei respective, după care vedeți care este diferența de cifre dintre voi. Sigur că da. Și o să începem cu 0. Dacă tu ești, nu știu, vibrația, că am dat exemplu, nu 1, și celălalt este tot vibrație 1, deci voi trebuie să ajungeți să îndepliniți condițiile cui? Lui 0. Da? Pentru că podul deasupra lavei sau apei este de 0. Putem spune, sau altfel de înțeles, tensiunea. Nu că în mintea oamenilor acum, vorbește un pic mai rar, pentru că în mintea oamenilor e în felul următor. Aoleu, eu sunt născut pe 18, cine mai e pe 18? E tata, dar cine mai e pe 18? Mamă, mai e și un prieten. Deci vreau să fiu foarte atent la ceea ce spune Andrei acum, ca eu să am timp să gândesc la persoanele respective dacă într-adevăr așa este. Sigur că așa este, e matematică pură. Sau îi mai putem spune tensiunea dintre voi doi. E acea cifră, uite, dacă e poate mai simplu. Deci tu dacă ești 1 și celălalt 1, punctul vostru de tensiune este 0. Dacă aveți aceeași zi de naștere. Aceeași vibrație, da. Aceeași vibrație. Sigur că da. În cazul ăsta e totul și nimic. Aici e foarte simplu de înțeles, cred eu. Totul și nimic în același timp. Dacă vom face totul împreună, vom rezista. Dacă nu facem nimic împreună, la fel vom rezista. Dar dacă unul vrea să facem totul și celălalt nimic, ne vom despărți garantat. Dacă amândoi ne iubim, vom rezista.
Dacă noi doi nu ne iubim, la fel vom rezista acolo, în acel parteneriat. Dar dacă unul iubește, altul nu vom rezista. E totuși nimic, amândoi în aceeași extremă a lui zero trebuie să fim. Dacă eu vreau să fim sinceri și suntem amândoi, rezistăm. Dacă nu suntem sinceri niciunul, iar rezistăm. Dar dacă unul vrea sinceritate, altul nu o să rezistăm. Totuși nimicul. Dacă unul spune că munca înnobilează omul, iar celălalt spune că doar proștii muncesc, nu o să rezistăm. Dar dacă amândoi spun că proștii muncesc, rezistă. Dar dacă amândoi spun că munca înnobilează omul, rezistă și acolo. Dacă unul vrea în Italia și unul vrea să rămână în România, nu o să reziste. Dacă amândoi vor în Italia, rezistă. Dacă amândoi nu vor în Italia, să rămână amândoi în România, rezistă. Dacă unul e cu Dumnezeu zero și celălalt e cu dracu, nu rezistă. Dar dacă amândoi sunt cu dracu, rezistă. Dacă amândoi sunt cu Dumnezeu, iar rezistă. Dacă unul vrea lumină, altul întuneric, nu rezistă. S-a prins mecanica, cred eu. S-a prins și pe mine mă amuză că ăsta e și motivul pentru care eu ți-am cerut acea pauză și să vorbești un pic mai rar, ca eu să mă gândesc la persoanele născute în ziua 18, pentru că îți dau dreptate. Mulțumesc frumos. Și pot spune că am rămas șocat în momentul în care mi-ai spus că chiar dacă nu empatizează, ei toți se iubesc, chiar dacă au și parte pozitivă și negativă, dar în același sens ei se iubesc, îmi dădea cu virgulă prima dată. Rămân împreună, adică. Exact, că rămân împreună, îmi dădea cu virgulă prima dată, dar după am avut ocazia să-mi dau seama că așa este. Sigur că da, ăsta e podul zero. Sau tensiunea dintre voi e zero. Totul și nimic în același timp. Cum facem asta? Păi tu vezi cum e omul. Și într-o discuție, ca să poți să rezonezi cu el, să începi discuția, nu? Să rezonezi. Să ajungi la el, să înțelegi podul de tensiune. Tensiunea care v-ar putea lega dacă nu o aplicăm și înțelegem legătura ei. Este așa. Omul, dintr-o dată, uite, în cazul că ai spus 18, omul spune: eu vreau bani. Începi și tu subiectul exact așa. Și eu vreau bani. Sau el spune: eu n-aș ieși azi afară. Și tu imediat să spui: nici eu n-aș ieși. Tot la birou aș sta și eu. Și să vezi ce începe comunicarea. Nu, Zero. este adevărat ce spui și vreau să-ți confirm că eu cu tatăl meu exact așa sunt. Ce părere am eu are și el, ce spun eu spune și el și invers. Și e incredibil. Exact. Asta înseamnă tensiunea aia zero. Și uite, așa o să te accepte celălalt. Și când spun să te accepte, să ajungi din casa ta în casa lui, chiar la nivel intim, să faci sex. Evident. Și sigur că aș putea explica aici foarte multe lucruri, ajungând chiar în manipulare, dar nu o să explicăm scenariile astea. De aceea, gândindu-ne ce simplu este și ce elegant, pentru că numerologia e elegantă, e o artă, înțelegem fiecare tipar cu orice om. Nu știu, cum să fac să mă apropii și eu de el sau de ea? E, acum știi. Știi? Ok, da. Sigur că tot ceea ce v-a legat și cu care ați rezonat, tot aceeași cifră vă și disparte. Dacă rezonanța a fost 0 și v-a apropiat, tot 0 vă și disparte. Exact extrema cealaltă în cazul lui 0. Atât de simplu e la 0. Bun. Și unii poate să întrebe în comentarii: bun, dar până la urmă ce ne desparte? Totul vă poate despărți, dar și nimicul, dacă nu sunteți în aceeași extremă sau sunteți. Simplu. Da. Pentru mine este clar. Mulțumim pentru explicația cifrei 0. Hai să spunem și despre 1. Sigur, hai să dăm un exemplu, nu? 1 cu 2, de exemplu, nu? Tensiunea dintre ei este diferența, uite că e mai simplu, diferența este 1. Noi trebuie să îndeplinim condițiile lui 1. Dar, o mică observație. Această legătură poate fi creată bilateral din ambele părți sau
tot această legătură doar dintr-o parte a unuia. Dacă acea legătură, adică s-au îndeplinit condițiile cifrei, diferența dintre ei, ca vibrații, din partea amândurora, asta e foarte greu să o desparți, să o rupi. Dar, ca să înțelegeți de ce unii suferă prea mult în relație. În relație unde diferența e de 1. Nu, în orice relație, în ok. orice diferență. Dar dacă acea legătură a fost din partea unuia care a îndeplinit condițiile și a ajuns la tine, că el le-a îndeplinit, tot ăla poate să o distrugă când vrea el. Și acum luăm un scenariu. Ți-am zis că ar trebui să stăm cu zilele. Luăm un scenariu. El și ea, bun. El a creat legătura lor, a îndeplinit condițiile cifrei, oarecare, nu contează. Și apoi, el o manipulează, face ce vrea din ea, rupe legătura când vrea el, nu o să-l doară pe el, ea plânge, nu mai poate, să zvârcolește, că a devenit dependentă de podul creat de el. Logic? Și așa în orice scenariu. De aceea am spus când e bilateral, pe ăla e greu să-l desparți, că e din partea amândurora. Și ăla e așa, e strâns. Dar și cum ne dăm noi seama când este bilateral și... Păi în primul rând e greu de rupt. Nu o să vă învăț cum distrugem un pod. Nu asta îmi doresc. În ce sens? Adică Adică- un al treilea om, scuză-mă, un al treilea om care înțelege numerologie sau aplicabilitate înaltă, să vină și să atingă așa cu săgeți podul ăla, știi? Nu o să învățăm asta. Te rog. Voiam să ne spui cum ne dăm noi seama, ca o paranteză, că acel pod este construit de ambele părți și nu doar de una din părți. Amândoi au îndeplinit condițiile cifrei. Eu cum îmi dau seama că tu ai eu sunt partenera ta, cum îmi dau eu seama Sigur. că tu ai îndeplinit Sigur. condițiile cifrei tale? Asta se va înțelege după ce trecem prin toate cifrele. Dar, ok. dar ca să-ți răspund oricum, ca apoi să gândesc oricum la scenariu, dacă amândoi am îndeplinit unul către altul condițiile cifrei respective, că o fi 1, 2, 7, 8, 9, nu contează, înseamnă că o să ne respectăm acolo. Că de-aia e pod bilateral. Nu doar unul te respectă. Ok. Înseamnă că o să ne înțeleg și eu și el și amândoi ne înțelegem. Nu ne mai doar respingem, etc. Înțelegi? Că de-aia e foarte greu de rupt. Că dacă se rupe ușor, înseamnă că unul a creat, a îndeplinit condițiile cifrei și face ce vrea din celălalt. Și celălalt mereu e la pământ. Și acolo tindem rapid în relația toxică. Când avem pe cineva care te consumă, mereu te face, nu te ajută să evoluezi și doar involuezi. Și spune, nu ești bun, tu nu poți, nu ești în stare de nimic, tu stai acasă, nu ești pe nicăieri, eu te conduc, eu la. Și ăla e dependent de el, că el a îndeplinit condițiile podului. Ok. Atunci hai să revenim. Îți mulțumesc pentru completare, Cu pentru tot dragul. răspuns. Hai să-mi spui un pic de unul, ce îi leagă, ce îi desleagă. Pe ei îi leagă unul, idei. Vină cu idei. Scopuri. Idei la modul am o idee despre ce înseamnă lumea sau am o idee pe care să o punem în aplicare. Idei în general. Deci să-i dai o idee, să faceți, să tindeți către o idee comună, să aplicați o idee, un scop, să vii cu scopuri către omul ăla. Să poți să ajungi la el, dă-i un scop. Vorbește de o idee nouă. Adu-i un scop nou în viață. Fii bărbat. 1. Vezi? Dacă tu chiar ești bărbat și te comporți cu acel cineva, femeie de exemplu, ca fiind adevărat bărbat, gata, tu ajungi la ea, că e 1. Ce Să înseamnă? fii solar, să strălucești, să-i deschizi calea, să o ghidezi în viață, să-i arăți pe un să o ia. Să fii un bărbat. Într-un cuvânt. Ăsta e tipul soarelui, tipul solar. Curajul, fii curajos, arate cât de curajos ești tu. Fă-o și pe ea să simtă curajul. Sau invers, în fine de caz. 1. Are sens? Da. Succesul, câștigul, capacitatea de a fi primul în ceva. Arată că tu chiar ești primul în ceva. Pentru ea, lângă ea, ori fi primul cu ea în ceva. Adu-i o idee unde să fiți primii. Să fim primii români care au mers în Machu Picchu. Știi? Adică, unul
este acea condiție pe care noi trebuie să o îndeplinim, adică calitățile lui unul cu celălalt. Că dacă tu nu faci unul, nu o să ajungi tu acolo. Decât poate la un nivel foarte mic în alte circunstanțe. Dar să ajungi la celălalt cu totul, în cazul ăsta, trebuie să îndeplinești calitățile lui unul, în mici cuvinte. E logic? De aceea, pe ei i-au legat ideile, scopurile noi, acțiunea, succesul, dorința de câștig, dorința să fie activi, să facă ceva, să nu stea. De au și podul la unul, sunt împreună acolo. Și tot asta îi ține în viață. Cu cât mai multe idei continuu să vină, scopuri noi, activitate cât mai multă, dorință, voința îi leagă de a reuși. Când astea nu mai sunt, relația se răcește. Nu spuneam? Ce te-a legat, te și dezleagă. Același pod, adică nu faci altul să te dezlegi. Tot ăla să rupe. Andrei, eu pentru prima dată în perioada asta în care am făcut emisiuni, eu acum chiar rămân mut pentru că îmi soliciți, fără voia ta, să gândesc la persoane care avem o diferență, cu care am o diferență de 1 și mă gândesc la prea multe situații, nu neapărat la multe persoane și rămân așa mut și doar aprob. Doamne, chiar așa e, lasă-l să mai zică de 1 că eu încă gândesc. Da. Și îți dau dreptate total în ceea ce spui. Da, însă, unul mai înseamnă. Pe aceștia poate să îi dezlege în acea legătură a lor. 1. În continuare. Ori tot acele aspecte care a făcut să se unească, să se lege, ori tatăl lui sau tatăl ei, 1. Fratele lui sau fratele ei, tot unul e. 1. Un amant sau o amantă, un amant în general, 1. Aceștia la fel îi pot dezlega. Este vorba despre o altă persoană sau, spre exemplu, dacă eu fac podcasturi și tu ești 1 și eu sunt, avem diferență de 1 și tu îmi spui, wow, eu te apreciez mult și ne leagă faptul că tu faci podcasturi, după aia se poate rupe tot prin faptul că îmi spui că e nasol că faci podcasturi, că nu mai mi oferi mie timp? Nu în scenariul de ăsta. chestia Nu, aia? aici este în raport social, apoi ne ducem. Vorbesc de o relație intimă. Ok. Da? Deci un altul, 1. Un tată, unul din partea lor, un frate, un amant, un bărbat, un om mai curajos, mai îndrăzneț, mai direct, mai plin de idei și ți le dă ție. Și mă opresc aici. E mai bine. E logic la 1? Da, mi-am confirmat eu niște lucruri și da, e mai bine că te oprești aici. Da, păi toate trebuie să aibă lumea. și o limită. Exact. Și fiecare să facă și ce vrea până la urmă, nu să stea să ne asculte pe noi. Sigur că nu. Am avut așa un aha. Bun, hai să vorbim despre 2. Sigur că da. De exemplu, 2 și 4, nu? 3 și 5, nu contează. Da, diferența de 2. De 2. Pe ei îi leagă sfera afectivă emoțională. 2. Poate că, și aici, uite, luăm și niște scenarii, că e o probabilitate și o statistică, să vezi ce fain e în comentarii mai apoi. Statistica spune așa, în raportul lui 2, care e principiul lunar, că nu fiecare din lume, că am zis statistică, ca să nu mai interpreteze oamenii unii greșit, să scrie la mine nu s-a întâmplat așa. Păi da, mă, dar e o statistică, nu înseamnă că fiecare om. Majoritatea, hai să spun. Ei pentru prima oară s-au văzut sub lună plină, sau seara, sau în jurul, era o apă în jurul lor, sau mediul ăla unde au fost ei era predominant cu apă. 2. Îi leagă emoțiile, comunicarea. Cu cât comunici și cu cât folosești cuvintele, cu atât te legi de celălalt, că ăla-i podul. Tu dacă nu vii cu astea, poți să cânti în stru, poți să faci ce vrei tu, că nu merge. E logic ce spun, nu? Da. Diplomația, răbdarea, calmul,
echilibru emoțional, că îl aduci ei sau lui, sau că ești tu într-unul și ești în preajma lui sau ai ei continuu și o să-l atragi, te duci către el. Trăirile intense de orice tip, 2. Vă leagă apa, luna, și atunci să vorbiți și atunci să vă împuterniciți, că ăla-i 2. Cred că e clar aici. Și tot asta e evident că îi dezleagă, dar tot aici am putea spune așa. Și vin și multe probleme totodată aici. Ce mai poate să rupă legătura lor? Mama, și chiar sunt curios câți oameni cu podul 2 o să spună că cel puțin la începutul relației lor, unul dintre ei, sau poate chiar amândoi, dar poate unul dintre ei a avut probleme cu mama celuilalt sau mama nu l-a acceptat pe el. Știi? La 2, că la unul e cu tata. Deci îl prinde-o pe ăla să vezi, bă, taie, îi dau ce nu vrea fata mie. Parcă mi imaginez. Și aici 2, deci o mamă, mama ta, mama lui, o femeie în general, poate există și un scenariu ca voi doi să vă fi cunoscut printr-o altă femeie. Uite, a venit prietena și l-a prezentat pe el. Voi aveți podul 2, poate. Dar voi oricum v-ați întâlnit poate în scenariile alea de mai devreme. Tot aici, poate să-i dezlege, să rupă legătura. 2, o emoție nouă pe care n-a avut-o. El va tinde după acel 2 emoții nou și pac, s-a rupt podul și o va dori din nou. Și din nou, și din nou. Și uite așa s-a rupt podul. O emoție. Deci, este clar că vorbim despre o legătură în mare parte în tipar emoțional. Logic. Îmi vine, de fapt, nu pot să intervin pentru că ai o voce atât de narrativă în tot ceea ce povestești, încât îmi este greu să mă concentrez la ceea ce spui ca eu să-ți spun întrebări, ci este mai peste voia mea și prefer să stau să mi se deschidă și mie porțile astea de imagini și să mă gândesc la ele, pentru că ai fundamentul ăla prea bun în narativ încât să zic, Doamne, eu mai vreau să mai văd podcastul ăsta, lasă-mă să ascult. Băi, da, măi cât de frumos, măi cât de înțeleg, adică înțeleg mai bine cum stau lucrurile. O să fac un efort totuși să redevină moderator și să încep să spun întrebări, dar e un compliment și îți mulțumesc că alegi să abordezi astfel acest subiect foarte interesant. Și hai să începem cu 3. Să începem, să continuăm. Ți-am spus că sunt un pic. Să începem, adică să fiu și eu prezent aici. Ești mereu prezent aici, 1 și 2. Acum este un subiect care pe fiecare om și inclusiv pe tine te pune pe gânduri și te obligă, exact cum spuneai, la un mod indirect, evident, să te gândești la oamenii pe care i-ai întâlnit în viață. Și e normal să fie așa. Asta înseamnă să vrei să înțelegi și să accepti aceste imagini și retrăiri și să înțelegi, wow, da, mă, s-a întâmplat. Vai, uite, acum înțeleg de ce n-am mai mers. Și mai mult de atât, la mine mai e, alo, vezi că trebuie să porți aici un dialog, lasă-le. Da, dar e foarte bine așa. Îți mulțumesc și atunci continuăm cu 3, într-un ritm, vedem. Sigur. Bun. Când podul este 3, adică ceea ce vă leagă este 3, pe voi vă leagă 3. Cunoașterea, știința, informația, curiozitatea, excitarea cerebrală, acțiunea, iubirea, explorarea, cercetarea. 3. Evident că tot aici la 3. Uite, 3 ca aerul. Poate prima oară când v-ați vorbit sau v-ați văzut, cel puțin unul era la aer, în aer, așa, adică la o distanță mai înaltă de sol. Poate la un bloc cu niște etaje.
poate ok. pe munte. Bine, cârcotașii or să zică, băi Andrei, stai puțin, că peste 3 milioane de oameni în România trăiesc la etajele superioare începând cu 1. Da, dar nu s-au văzut la munte. Nu? Adică la o înălțime, mai în aer. Ok. Nu s-au văzut prima oară la etajul 4, poate s-au văzut și ei pe stradă. Și nu s-au dus direct la etajul 4, nu? Poate s-au dus într-o cafenea, într-un bar. Zic și eu așa. Da. Dar scenariul, statistica arată acest raport. Că de-aia e aerul acolo. Asta e și leagă. Curiozitatea, aerul, dorința de a tinde, știi, către ceva mai înalt, ca și cunoaștere. De aceea. Poate să-i mai dezlege un bărbat care te tachinează mai mult. 3. Care ți aduce mai multă cunoaștere, informație. Un bărbat mult mai abil, un bărbat mai talentat, un bărbat mai glumeț, mai plin de umor. Te face să râzi din ce în ce mai mult la 3 acolo și nasol. Da. Și mă opresc aici mai bine. Bun. 4. 4. Orice legătură care să aibă diferența de 4. Pe acești oameni ce să-i lege și cum să ajung unul la altul, da? Regulile, tradițiile, legea, ordinea, cadru de muncă, s-au întâlnit pe acolo, știu eu. De-aia s-au și cunoscut. Că a fost 4, era un cadru de muncă, într-un institut, chiar poate de stat. Un cadru, o structură. Asta poate să lege. Munca. Și când eu zic un lucru, ei trebuie să-l interpretezi în diferite scenarii. Muncă, când muncem împreună, ne-am întâlnit la o muncă. Poate de-aia și suntem acolo. Ne place munca amândurora. Pământul, lucru cu pământul. O afacere de pământ. Un cadru de pământ. Știi? 4. Am putea spune aici și dorința de evoluție, progres sau stabilitatea. 4. Stabilitatea. Păi îi leagă stabilitatea. Cu cât îi dai stabilitate celuilalt, cu atât ține. Wow. În ce tip stabilitatea aia nu mai contează, dar mare parte în 4 e o stabilitate de viață, de trăire, adică hrană, apă, casă, stabilitate. De 4 adică. Da. Știi? Ei mereu se încadrează într-un loc, într-un cadru, într-o structură și toate vor acolo să le facă. Oamenii cu podul ăsta nu o să-i vezi că să giugiulesc pe stradă. Nu, că e 4, e rușine. Nu se face. Bă, nu se face. Știi? Ăla e 4. Ei caută în modul lor stabil și în cadrul lor. Îi vezi așa, dar, da. Măi Andrei, dar asta nu-i sperie pe oameni. Spre exemplu, întâlnești o fată și e diferența asta de 4, da? Da. Și pentru voi nu este natural, da? Să vă giugiuliți pe stradă. Dar totuși tu cu o altă persoană, cu o altă diferență, era perfect normal. Da. Și acum eu stau să te întreb pe tine, bă, da, eu cred că sunt altfel, pentru că eu am putut să mă pup cu o fată pe stradă, dar brusc nu mai pot. De fapt, eu cum sunt? Că eu nu sunt așa. Oare e bine să mai rămân aici? Adică, având în vedere că dacă ar trebui să ținem cont de cifrei podului de legătură, asta cumva vine cu multă înțelegere la pachet, pentru că altfel creează un conflict destul de puternic între noi. Pentru Nu că, chiar. Păi noi nu mai știm. Dacă eu, spre exemplu, am stat numai cu fete și aveam diferență de 1 și nu știu exact dacă ăștia se pupă sau nu, am dat și eu un exemplu, știi? Și ăștia se pupă pe stradă și eu m-am pupat cu ele pe stradă și dintr-o dată vin într-un 4 care simt sau îmi impune să nu fac asta, zic, băi, dar relația asta nu este de mine, pentru că eu mă manifestam diferit. Ce se întâmplă cu mine acum? Pentru că nu este confort tiparului pe care l-am trăit. Da, dar, știi, dar nu chiar așa. Pentru că omul, de-aia spuneam că noi suntem unici. Tu ai vibrația ta, celălalt vibrația lui. Voi în rezonanță veți rezona acolo, că de-aia ți-a ajuns unul la altul. Asta ar trebui de fapt să înțeleagă lumea,
că tot ce este prezent nu are treabă directă cu un trecut și nu poate fi măsurat după tot ce ai trăit. Pentru că este o rezonanță total diferită, că ești cu un om total diferit și ar fi, din punctul meu de vedere și mi-o asum, ar fi greșit să măsori cu ceea ce ai trăit. Nici nu trebuie. Că bărbații sunt într-un fel, că eu mă simt într-un fel, pentru că aveți o altă alchimie acolo, nu? Sigur, pentru că orice om e diferit și are vibrația lui diferită de alți oameni cu care tu ai vorbit. O să vezi că cu fiecare om te vei comporta diferit. Sexul vei face total diferit. Da, și iubirea trăirile, e diferită, emoțiile, exact, tot. trăirile total diferite. Modul de vorbire e total diferit. Știi? În funcție de om. Și de vibrația lui. Că bine, că dacă acum ai podul 2 sau 6, câteodată mai și rezonează așa, hei, iubitule, cuvinte. Dar oricum e diferit. De la orice tipar. Dar asta cred că oamenii înțeleg foarte bine. Și de ce nu se pupă patru pe stradă? Pentru că e 4, e tradiția, rușinea. Să le facem ca la carte. Cel mai bine ne simțim să ne manifestăm în 4, în cadrul nostru. În casa noastră, știu, unde o fi cadrul ăla. Dacă la muncă poate să fie un raport de cadru, facem și la muncă, știu eu. Dar asta nu înseamnă că nu ne sărutăm pe stradă odată sau ceva. Nu, adică am zis ceva mai înalt, știi? Dar 4 aici e mecanica științifică. În stabilitate, în cadrul lor, îți mai cu rușine, nu se face, un om tradiționalist. 4 e vorba și de cadrele care îl văd. Știi? Aici e mecanica. Și ce-i desparte? Tot acestea lucruri din start. Deci când nu mai avem stabilitate, nu mai muncim acolo împreună, nu mai avem o ordine, o disciplină, o protecție, 4, că înseamnă și protecție, niște reguli de care ținem cont, niște norme, legi acolo, 4, se duce. Sau un om mai stabil. Vine un om mai stabil și 4, adică și pac, se întâmplă ceva în timp, așa într-o dată. Sau un om mai protector. Un om care îți aduce mai multă siguranță. Bărbat, știu eu, femeie. La fel, îi poate dezlega. La 4. Asta în cazul în care ei sunt bine. Asta în orice caz. Ok. Ca să fiu eu specific. Până la un nivel de aia n-am zis că nu trebuie să mă duc mai mult. Da, ok, bine. Deci aceștia, în rezonanța asta, în timp, îi pot dezlega. S-a întâmplat odată, am ieșit și noi cu prieteni și a venit unul mai stabil. Un bărbat, știi? Nu s-a întâmplat nimic. Nu, acum, mai ești tu de câteva ori tot așa. Să vezi ce se întâmplă. O să înceapă să râdă mai mult la glumile lui. Mă opresc aici mai bine. Dacă avem legătura 5, ce îi leagă pe aceștia? Aventura, călătoriile și sexualitatea până la un nivel 5. Orice joc, deci capacitatea jocului, să ne jucăm unul cu altul, știi? Lucrurile non-conformiste, că 5 e non-conformistul. Neregulile ne leagă. Riscul, specula de a face bani cumva, 5 ne leagă. Sunt favorizați cei care sunt născuți în ziua de 5, în vibrația lui 5 să aibă și pod de legătură 5? Nu. Ok. Nu, deci orice pod, în orice situație care va da 5. Nu mă gândeam că vin mai natural lucrurile, adică un 5, un om născut în vibrația lui 5, poate crea nativ sau mai ușor partea lui de pod, dacă diferența e de 5. Păi hai să ne gândim. De la cât să-ți dea 5? Că nu ai cum. Că dacă tu ești 5, vibrație, dacă e 9, 9 minus 5 e 4. Ar fi trebuit să fie 10 minus 5. Bine, hai să spunem de 4 atunci. Da, poți să ajung acolo. Automat, că întâlnești tipare. Dacă tu vrei să spui dacă le întâlnește mai frecvent decât alte cifre, Nu, dacă e mai ușor să creeze podul. pentru orice pod este la fel de greu, ori la fel de ușor, dacă îndeplinești condițiile. Am înțeles. Ca să fie clar, știi?
frumusețea, strălucirea, asta îi leagă 5. Interioară sau exterioară? Interioară. Dacă celălalt îl face să strălucească mai mult, să vezi ce bine să înțeleg. Și dacă își dau valoare 5 unul altuia, să strălucească mai mult, să arate mai bine în ceea ce fac, să vor înțelege de la sine puterii, că ăsta e 5. Uite, bărbatul și femeia, vezi? Bărbatul vrea ca femeia lui, că îi pot duce 5, să strălucească cât mai mult. Și femeia vrea ca bărbatul să aibă succes cât mai mult. Ce simplu. Ce poate să îi dezlege în primul rând? Păi, odată toate acestea, sau un amant, adică un bărbat care poate să îndeplinească caracteristicile unui amant și insistă, sau o amantă, că tot 5 este, un om mai nonconformist, mai jucăuș, chiar jucăuș psihic, mai nonșalant, vezi, în negarea nonconformismului, adică un om mai nonconformist, mai nonșalant, un om care se distrează mai mult, un om mai plin de călătorii în el și în afară și îți propune și îți arată pe unde a fost el și pe unde poți să ajungi și tu. Știi cum e? Eu am fost în Tibet, știi? Tu acum poți să vii și tu în Tibet? Aș vrea și eu să vin în Tibet. Păi îți spun eu, uite, și îți explic cum a fost, așa, și îți dau acea calitate de 5. Logic, nu? Sigur că tot aici în 5, dacă apare un 5, un om mai strălucitor, la fel, sub o formă sau alta. Deci, cred că e cumva logic aici, mecanica. 6. Dacă podul este 6, pe ei îi leagă familia, dorința de familie, echilibru, armonia, educația, posesivitatea, sexualitatea. 6. Îi leagă frumosul, imaginea, arta. Asta îi leagă, în cuvinte foarte simple. Aici, că dacă e tot 6 și am spus sexualitate, e logic că să ținem podul ăla foarte strâns și să ajungem continuu în legătura noastră, ce trebuie neapărat? Sex. Altfel e greu să țin aici. Foarte greu. Și dacă rămân fără sex, nu o să mai se simtă fericiți. E logic ce vreau să spun, nu? Și aici totul trebuie să fie într-o armonie și echilibru, să nu stai prea mult cu gura unul pe celălalt așa. Uite, de exemplu, unii podul 6, dacă, uite, îți dau un exemplu. Femeia, că poate să aducă și controlul lui din 6 asupra celuilalt, poate să vină cu aspecte cicălitoare asupra celuilalt, știi? Și îl zăpăcește la cap, așa, știi? Nu-i mai taci, taca, nu-i mai taci gura. Pentru că ea acolo, știi, posesia ei. 6. Bărbatul meu, familia mea, casa mea, al meu. Cu cât faci asta, tu rupi legătura aia, ca femeie. Pentru că bărbatul nu va ști cum să plece mai mult din casă. Bă, mă doare capul. Știi cum e? Trebuie să-mi iau o pauză, să respir și eu. Sau aici, bărbatul, dacă nu apreciază 6. Educația femeii în casă, curățenia ei în casă pe care o aduce, feminitatea ei, sexualitatea ei, trebuie să-i mai spui cât de frumoasă este, cât de bine face lucrurile, ce echilibrate simți tu, adică în jurul ei, la fel deja va scârți lucrurile. Tot aici. Ce poate să îi separe? În afară de toate acestea pe minus.
6, când spun că îi leagă, aici vorbim de nu orice tip de sex. Calitativ. De iubire. De comuniune energetică acolo. Deci cu cât tu faci un sex din alt punct de vedere ca și intenție, de răzbunare, de acoperire a unei stări și atât, sau să uiți ceva, lucrurile se destramă treptat acolo. Acolo trebuie să fie așa, 6, vindecare, un sex de vindecare, dacă vrei. Ce poate să intervină? Un om mai sexual poate să intervină acolo. Un iubărez mai mult, mai înalt să aduc acolo. Un om mai responsabil, un om mai familist, un om mai educat. Și la fel și aceste scenarii îi pot despărți în legătură. Când avem podul 7, ce îi leagă? 7-le. Sistemul de valori 7. O știință înaltă, adevărul înalt. Poate să-i lege, uite, unii în 7. Și-au dat seama că au nevoie să înțeleagă cele 7 legi universale și uite așa au început să lege. Și au început să le înțeleagă. Rațiunea. 7, tainele. Tainele îi leagă. Uite cât mai multe taine să le facă ei, să le aibă ei. Pentru că în podul ăsta putem întâlni foarte multe taine. Și tot din cauza tainelor sau a nu spunea un adevăr înalt dintre noi, ei pot rămâne acolo. Lui e frică ca ea să spună un adevăr despre el pe care l-a aflat. Sau ei e frică ca el să nu spună cumva, sub o formă sau alta, un adevăr pe care l-a aflat despre ea. Și parcă se șantajează unul pe altul. Aici, în podul ăsta, oricât de dificil ar părea unul din ei, celălalt poate să-l înțeleagă așa cu toată nebunia aia. Spiritualitatea, să nu uităm, de 7, spiritualitatea îi leagă și ține împreună. Și pe astea trebuie să le aplicați cât mai mult, să mențineți acea legătură a voastră continuă. Ce poate să-i dezlege? Un bărbat mai spiritual, o femeie mai spirituală. 7, mai inteligent, un om mai inteligent. Cu gropiți așa. Un om mai frumos. Un om mai tânăr. Depinde și de caz și scenarii. La fel acestea îi pot dezlega. Când podul este 8. Aici leagă puterea de orice tip, orice putere. Puterea bani, puterea familială, putere de economie, poziție socială, orice tip de putere. Și asta îi și ține acolo, adică ei parcă se împuternicesc unul pe altul. El îi dă ei o putere. Știi că tot spuneam la început de 8, că podul ăla. Știi că primul exemplu. Și ea îi dă lui o putere. El lângă ea se simte mai bărbat. Ea lângă el se simte mai puternică. Și uite că asta îi leagă. Ce simplu, nu? Capacitatea de a face bani îi leagă și îi ține acolo 8. Un control în ceva, ca într-un statut de poziții. Poate ei chiar vin din niște familii de tipul ăsta. Știi? De putere. Că probabil acolo s-au și întâlnit, cine știe. El este băiat de avocat și ea este fată de politician. Știi? Și uite, tot în 8 s-a întâmplat scenariile astea în 8 și asta îi leagă. Ce-i dezleagă? Unul mai puternic.
unul mai plin de bani, unul cu mai mult control, unul mai responsabil și mai în siguranță, un bărbat care aduce asta poate să-i dezlege. Care aduce asta? Da, adică ce? Vine primarul. Nu-i puternic? Primarul poate să-i dispartă. Că e mai puternic, e mai plin de bani, are o funcție înaltă, le îndeplinește aproape pe toate. Un politician nou, într-o altă poziție, ăsta nu mai e, gata. A trecut timpul, dar avem un alt premier. Poate, zic și eu, știi? În orice caz, acolo. Cred că e logic și aici. Și pentru nouă, aici va trebui să explic un lucru important. Pentru că sunt doar niște cazuri aparte când întâlnim nouă. Doar pentru vibrația, pentru numerele 10, 20 și 30. Doar în cazurile în care avem 1 și 10, avem 9. Asta la un nivel banal de înțelegere, tot ce am explicat aici. V-am spus, compatibilitatea e mult mai avansată de atât. La cursuri o să înțelegeți foarte complex. Deci, dacă tu ești născut în 1, el în 10, acolo îi pot din 9. Mă înțelegi? Dacă ești născut în 11 și celălalt în 20, acolo îi tot pot din 9. Și dacă ești născut în 21 și celălalt 30, aici îi tot pot din 9. Ce îi leagă pe ăștia? Transformarea, înnoirea, iubirea, scufundarea în emoții, nouă, mentalul, o profunzime anume, experiența de viață nouă și tot asta și dezleagă. Aici întâlnim oamenii mai ciudați cumva pe podul ăsta. Oameni care să înțeleg, uite, dau un exemplu. Oamenii ăștia să cam înțeleg. Nu sunt despărțiți. Au și copil, dar nici nu stau unul cu altul. Exact ce am explicat. Că ei în podul lor spun, ne transformăm în continuu, las că vin eu, apoi plec, le văd de ale mele, mai vin altă dată, ne găsim noi, vedem noi cum. Nu trebuie să stăm toată ziua unul lângă altul neapărat. Și așa înțelegem mecanica. Asta, sigur că da, pentru o înțelegere cât mai clară, în mici cuvinte, ce trebuie să îndeplinești tu în funcție de legătura sau diferența vibrațiilor dintre tine și orice om. Bun, mulțumesc că ai spus toate acestea. Eu încă mai gândesc la diferențe ca să-mi dau seama cum este legătura. Acum știu că e necesar să vorbim despre fiecare cifră în parte, nu? Da, să aducem și un alt plus de informație. Și vom lua fiecare cifră în parte și vom spune cum se înțelege, cu cine se înțelege, nu? Cel mai bine sau cum? Da, cum cu ai cine gândit de la tu? sine poate să se înțeleagă. Ok. Cifrele între ele. Cifrele între ele. Și oamenii ca vibrații. Cu cine este mai greu să se înțeleagă și cu cine contează primul impact. Cu cine contează primul impact? La ce te referi? Adică dacă ne-am întâlnit într-o armonie, o să ne înțelegem foarte bine. Dacă ne-am întâlnit în primul impact prin o ceartă, nu o să ne înțelegem deloc. Ok, da, înțeleg. Deci cum va evolua în funcție de care a fost prima imagine pe care ne-am făcut-o, nu? Exact, prima interacțiune. Ok, și vom începe cu cifrele de la 1. Da, luăm fiecare cifră. Și mergem până la numărul 31? Nu. Mergem tot până la 9. Tot până la 9, dar fie caz cu oricare caz. Ok, și ținem cont iar de vibrația zilei noastre. Corect? Exact. Bun. Andrei, dacă în prima parte ne-ai făcut să ne deschidem imaginația, să ne reamintim multe lucruri și poate că mulți dintre noi avem nevoie să revedem ce
nu știu, ce nu credeam vreodată că putem înțelege și eu în numele tuturor vreau să îți mulțumesc pentru modul în care ai ales să lași această informație, pentru că știu că ea nu vine așa peste noapte. Știu că proiectul a avut nevoie de un progres ca să ajungă la nivelul la care să aducă oameni ca tine și să ofere această informație și totodată tu a trebuit să ajungi la un nivel foarte mare ca să poți să livrezi astfel de mesaje și informații. Eu în numele tuturor îți spun mulțumesc, apreciem foarte mult și suntem ochi și urechi la ce va urma. Mulțumesc frumos. Acum vreau să înțelegem cum practic rezonează o cifră cu alte cifre pentru a vedea mecanica pe care anterior am spus-o cu o aplicabilitate și mai înaltă de înțelegere. Dacă luăm pe 1 de exemplu, 1 cu 9, el îi vibrează cu totul. Pentru că ne dă 10 totodată și sunt mai multe explicații, dar ca idee, în prima fază. Pe înțelesul tuturor, da. Să mă asigur că oamenii înțeleg. Dacă eu sunt vibrație 1 și am un partener vibrație 9, este valabil ce spui tu, iar în ceea ce urmează îmi vei spune cum este comportamentul, da, dintre noi, eu cu restul cifrelor. Exact. Da? Bun, Sigur. am înțeles, e clar pentru toată lumea, ca să nu ne trezim că devine grea informația și nu mai știu la ce se referă Andrei, că e oricum multă informație. Sigur. Când vorbim de 1 și 9 vibrații, automat că ceea ce îi leagă este 8-ul, că am vorbit anterior, dar să înțelegem mai clar un pic cum sunt aceste cifre în rezonanța lor, de ce ele vibrează. 1 înseamnă acțiunea, dacă vrei, 9 iubirea universală, o mecanică. 1 este foarte concret în acțiuni, 9 este foarte intră mult în profunzimea ei. Vezi? 1 e aproape ca o relație karmică, aproape. De-aia și vibrează și se integrează una cu alta, dar în pozitivitate. 1 învață să fie mai, dacă vrei, un pic mai idealist și să pătrundă mai mult în lucruri din partea lui 9. Iar 9 învață să fie mai concret în viață, să fie mai direct în viață, mai clar în viață, să-și vadă scopul exact încolo, ca 1, știi? Am putea spune așa. Însă, dacă ele nu vibrează cumva, adică în sensul că se duc în defecte, să spun așa, ajung cumva ca 1, 9-le se va simți folosit de 1, știi? Aici e o mare problemă. Iar 1 o să spună că 9 nu-l înțelege. Ok. Vezi cum e mecanica? De aceea, ei își văd potențialul unul altuia. 9 îi vede potențialul de conducere și inițiere a lui 1. 1 îi vede potențialul de a intra în profunzime a tot ce poate să acționeze el. Și să aducă acolo o stare de iubire în tot ceea ce face. Am spus iubirea universală. În mici cuvinte. Chiar dacă podui 8 și ținem cont de asta. Dar să înțelegem și cifrele astea. Așa în vibrația lor. Una cu alta. Bun. Acum sunt deschis să ascult tot ce ai pregătit pentru 1. 1 și 4. Dar nu putem să le... Stai un pic. 1 și 9 reprezintă cea mai tensionată relație? Nu. Este un caz foarte apropiat și direct, pentru că ele vibrează una cu alta. Okay, foarte rapid se pot înțelege. Bine, dar spune-mi, te rog frumos, de ce ai ales 1 și 9, de ce după mă duceai în 1 și 4, ca eu să-mi dau seama cum să fiu atent. Pentru că am luat cele mai apropiate cifre cu care 1 poate să rezoneze. Ok, deci ca un fel de compatibilitate? Cum vibrează una cu alta, mai bine spus. Ok, o vibrație înaltă? Nu, cum vibrează cifrele între ele. Dacă ele se atrag, ori se resping. Și de ce mi-ai luat de la 9? Pentru că start 1 și 9 este cel mai vibrantă situația lui 1. Ok. Da. Bun. Și acum mi te duci în 4, nu mi te duci nici în 8? Exact. Ok. Pentru că următoarea e 4.
cu care poate să vibreze cel mai rapid după 9. Ok. Aici e mecanica. Deci în funcție dacă vrei de le modul luăm în de care la vibra... 1 la 9, dacă ți-e simplu să le iau așa. Cred că mai bine ar fi să le luăm, nu știu, ascendent, Da. 1, 2, 3 și tot așa, pentru că altfel cred că pentru oamenii care nu știu exact cum funcționează vibrația, s-ar putea să fie destul de greu de înțeles. Și hai să le Sigur. luăm așa, dacă poți și nu ți-e prea greu. Nu mi-este deloc. Bun. 1 și 2, de exemplu. Aici putem întâlni scenarii diferite. Ori să pot atrage unul pe altul, ori să pot respinge. Adică ele, pe aceste vibrații, acțiunea și continuitatea lor este în funcție de prima interacțiune. Ok. Aș putea să spun așa. Unul este dominantul, iar 2 empaticul, emoția. Cumva ele se pot completa, 1 și 2. Pentru că, uite, 2-ul vede, cum să-i spun eu, protecție din partea lui 1, da, iar 1 este hrănit emoțional de 2. 1 este cel care conduce, 2 e cel care îl urmează. 1 e în față, 2 stă mereu după el în spate și îl ajută și îl sprijină. 1 și 2. Da, 1 și 1. Păi 1 și 1 nu am mai luat pentru că am făcut podul și el 0. Ok. Acum iau 1 cu celelalte cifre, practic. Bun. Da. Dar astea am plusurile, când 1 și 2 să înțeleg și intră în calitățile fiecăruia. Că de-aia am spus 1 în față, 2 în spate. Că dacă 2 vrea drepturi egale, să zicem egalitate, nu o să se înțeleagă. Știi? Apare un dezechilibru, adică aici. Și sigur că mai apare și dezechilibru atunci când 2 devine dependent de 1 cu totul. La fel. Nici aici nu este rentabil. 1, evident, că are de învățat din partea lui 2, dacă sunt om, 1 și 2 vibrații, de învățat lecția calmului, blândeții, iar 2 are de învățat lecția curajului. Și să învețe să mai spună și nu în viață, uite, dacă vrei. Să mai ia și vitamina nu. Știi? 2. 1 și 3. La fel, același scenariu ca și la 1 și 2, adică în sensul că contează prima interacțiune și așa vor continua. Până vine un alt impuls mai înalt decât prima interacțiune și se schimbă iar în funcție de acel nou înalt impuls între ei doi. Și uite, aici e foarte interesant că avem focul și aerul, ambele elemente sunt pe verticală. Putem vorbi de 1 voință și 3 expresie. În 2 cuvinte, să le spun amândurora. Aici vorbim de o relație cam jucăușă. 1 vrea să acționeze, dar și 3, dar 3 nu oricum, ci într-un mod mai creativ, mai jucăuș. Deci o acțiune jucăușă vor putea genera ei. Dacă acolo se îndeplinește și 2, știi, podul de legătură pe care l-am discutat. Emoția, comunicarea, cum ar fi să acționăm noi 2 jucăuși dacă nu comunicăm? 2. Dintre ei 2. 1 și 3. Ca să fiu clar, înțeles. Când 1 devine serios și orientat către scop, 3 se simte foarte constrâns. 3 poate să spună că 1, seriozitatea asta a ta dusă în extrem e ca o boală. Și apropo e. 1 învață să se mai și relaxeze, nu mai stai așa încruntat, știi? Nu mai pe acțiune și focusat acolo, mai relaxează-te, iar 3 să se concentreze mai mult. Că de-aia 3 și să tindă către un scop, să-l ducă la bun sfârșit, spune 1 lui 3. Nu mai începe 100 și să nu termini nimic. Știi? Ca cifre. 1 și 4. Am pregătit câteva cuvinte pentru fiecare, să fie înțeles pentru toți. N-am stat să... Că aș putea vorbi despre o situație mult. 1 și 4. Aici din start să atrag. Să spun și de ce. Păi 1 aduce ideea, 4 o pune în practică. 1 e focul,
4 e pământul. Iar focul 1 doar pe pământ poate să cucerească. Ce frumos s-au îmbinat, nu? Da. De aceea foarte rapid acești oameni se atrag. Unul cu altul și să facă ceva. Dar da, știm că podul e 3. 1 îi dă 4 de fapt, că el e siguranța. 4 îi dă siguranță lui 1, iar 1 îi dă pasiune mai mult. Către acel scop, acea idee. 1 învață răbdarea de la 4, că 4 înseamnă răbdare totodată, iar 4 învață să aibă mai mult curaj. Mai ții minte când spuneam într-un episod anterior că radical din 4 e 2? Da. Frica. Poate să genereze multă frică în 4. Și unul învață să fie mai curajos, mai direct, mai sigur pe el. Unul se poate simți sufocat. Aici apare un dezechilibru între ei. Se simte foarte sufocat. Iar 4 îl poate să vadă că lucrurile sunt imprevizibile. Și lui trebuie o siguranță. Știi? Dar în principiu, rapid să pot lucra împreună. 1 și 5. 1 este voința și dorința că am un scop. 5 e aventura. La fel, în funcție de prima interacțiune în cazul ăsta. Știi? Pot să se atragă ori nu. De aceea, aici vorbim de 2 cifre sau spirite neînfricate. Curajoase, că 5 un 1 la un alt nivel, să nu uităm. De aceea pot ajunge să înțeleagă în funcție de primul impuls. Amândoi au trăiri intense și se aprind ca focul, că amândouă sunt elemente foc. Și dacă ăla se aprinde ca focul și ăsta la alt, poate să bată cap în cap. Știi? Prea mult foc, și să ceartă, să ajung într-un dezechilibru, hai să-i spun, și nu mai mult. Adică focul ăla să ard prea repede, așa, știi? Și se enervează prea repede unul cu altul. Poate să ajungă acolo. Să aibă dispute foarte aprinse. Pentru că e focul. Unul are o dorință înaltă. Uite, 1. 5 nu are stabilitate. Pentru că e omul aventurii. Și omul nonconformist. 1 trebuie să învețe, hai să-i spunem așa, experiență mai multă din partea lui 5 și să crească, iar 5-ul să fie focusat pe acel lucru, pe acea idee. Aventură, dar hai să ducem și lucrurile cum trebuie pe care ni le-am propus din start. 1 și 6. Scopul 1 și 6 este armonia. Deci în cazul ăsta foarte mai greu să ajungă într-o împăciuire, să vibreze, chiar dacă vor putea. Păi uite, 6 înseamnă, cum spuneam noi, concept de familie, vrea apropiere. 1 vrea independență. Eu singur, eu le fac, eu mă duc, eu acționez. Vezi mecanica? De ce am spus așa? 1 îi place și se simte atras de armonia aia, tandrețea lui 6, să-i spun așa, iar 6 se simte în siguranță lângă un 1, că iese în față și îl protejează. Știi? Dacă 1 rămâne cu totul în el, în această înțelegere 1 și 6, 6-le o să-i reproșeze. Păi dacă noi suntem familie, ce faci? Ești doar pentru tine? Nu știu, ceva de genul, știi? 1 trebuie să învețe mai mult empatia din partea lui 6, armonia și empatia, iar 6-le trebuie să învețe să mai și detașeze din partea lui 1. 1 și 7. Ok. 1, cum spuneam, e acțiunea, impulsul, 7 e gândirea profundă. De aceea, și în cazul acesta, ce putem spune? Că mai greu să vor înțelege. De ce? 1 vrea să acționeze, 7 doar să gândească în mare parte. Nu e omul acțiunilor 7. E omul care gândește în profunzime acțiunile, de fapt. Da, el cu 3 să înțelege foarte bine, 7-le.
1 vrea să trăiască, 7 vrea să înțeleagă. Am putea spune că, da, cumva atunci când 1 e fascinat de profunzimea lui 7 și lui 7 îi place voința lui 1 voința, atunci se vor înțelege. Poți sta prea mult la distanță și asta e un mare dezechilibru, 1 de 7, la ce am explicat anterior. 1 prin 7 trebuie să învețe lumea interioară a lui, descoperirea de sine, iar 7 să învețe să se exprime mai mult. E logic, corect? Și cred că am zis toate variantele cu 1, în mici cuvinte, evident. Ok, îți mulțumesc și aș vrea să știu, Te rog. din punctul tău de vedere, cu cine ar fi cea mai provocatoare posibilă relație pe care o are Înțelegerea cifrelor, să-i spunem. Exact. A lui 1. Da, lui Ionu. Cu 6 și 7. De am și Cu spus 6 că și cu 7 va fi provocator. foarte provocator, pentru că ei se pot respinge. Ai văzut, 1 vrea acțiune, 6 vrea familie, să ne unim toți. Nu tu singur, 1. Și 1 cu 7. 1 vrea să aplice ideea, 7 vrea gândire și profunzime. Și aici la fel. Și cu cine ar rezona din punct de vedere al cifrelor? Din start cu 9, Da, apoi 4 și 8. ok. Cel mai bine. Și de la sine putere să pot întâmpla lucruri favorabile amândurora. Mergem la 2 atunci, nu? Da, 2-ul din start, ce ne dă? 2 plus cât egal 10? 2 plus 8. Deci, 2-ul și 8-ul pot ajunge să se înțeleagă. 2 e emoția, 8 e puterea. 8 are direcție, autoritate și forță. 2 are blândețe și intuiție. 8-ul îl atrage pe 2 sau 2-ul se simte, mai bine spus, atras de magnetismul ăla și puterea lui 8. Pentru că îi oferă senzații de siguranță, protecție, și asta și caută la 8. La rândul său, 8 este fascinat de calmul și blândețea lui 2. Aici intervine ei împreună, 2 cu 8, construiesc un spațiu de liniște între emoții și putere. 2 și 8. Dar acolo trebuie mult echilibru, armonie. 8 poate domina prea mult emoțional și asta ajunge în dezechilibru. 2 poate să tacă prea mult și să devină prea supus din nefericire. Ei trebuie să ajungă la o încredere reciprocă. Și tot va merge foarte bine acolo. 2 cu 8. 2 și 1. 1. Da, uite că n-am început cu 1, dar am început direct cu ce vibrează, știi? Exact. E Da. bine pentru că îmi voi da seama cu ce vibrează cel mai mult și atunci nu îți voi mai pune această întrebare la final, dar totuși aș vrea să-mi subliniezi care este din punct de vedere al cifrelor Sigur. unde apare acel clinch, nerezonanța. Sigur că da. 2 și 1. 2 este cel ce urmează, 1 cel ce conduce. 2 exprimă receptivitate, dacă vrei, 2. 1 voință. 2, cum spuneam, se lasă condus, dar dintr-o dorință de a fi totul calm acolo și o pace. Nu neapărat tot timpul că e vorba de admirația lui 1. 2 devine pasiv și renunță la conflict din start. Și asta cumva poate să îi aducă într-o oarecare armonie, dar e la fel în funcție de primul impuls, prima interacțiune între ei. 2-ul trebuie prin 1 să capete mai mult curaj, cum spuneam, să se exprime fără frică, da? Iar 1 să mai și asculte. Vezi mecanica? Asta sunt lecțiile lor, unul cu altul. 2 și 3.
2. Sensibilitate și 3. Expresie și exprimare. Sigur că da. 2 e tăcut în multe situații. 3 este foarte vorbăreț. 3 mai vorbăreț decât 2. Dar și 2 e foarte vorbăreț în multe scenarii. De aceea și aici, în funcție de primul impuls. 2 îl admiră pe 3 pentru că are capacitatea asta fluentă și clar aplicată în tot ce înseamnă exprimare, dar se simte și invizibil în jurul lui în multe situații. Iar dacă 3 doar vrea să se joace și nu arată un interes profund a sentimentelor lui 2, 2 se închide. De-aia și tăcut. Lecția, să aibă curaj să-și ceară poziția care îi se cuvine, 2, iar 3 să învețe să asculte mult mai mult, dar din inimă așa, adică știi, nu doar să ascult și apoi să o fac un stil de joc acolo, să aduc prea mult umor. 2 și 4. Hai să-i spunem, 2 vrea, uite, din start, 2 și 4, siguranță, că 4 e siguranță. Siguranță emoțională, iar 4 stabilitatea, care și este. Ele se completează una pe alta, dar se pot și respinge foarte ușor. Deci 2 se simte în siguranță lângă 4, iar 4, pentru că, de ce? 4 îi oferă un cadru, îi oferă stabilitate, îi oferă niște reguli care să te ducă către o stabilitate și are nevoie de echilibru emoțional din partea lui 4. Să spunem din start așa. Iar 4 are nevoie de capacitatea și îi place capacitatea de a fi partener al lui 2. Că mă urmează, că trage cu mine, că nu știu, cu casa, ceva de genul. Lecția, stabilitatea. Deci 2 să învețe stabilitatea, 4 să devină, să nu mai fie atât de rigid. Știi, mai tandru. Dacă ai vrea așa. 2 și 5. 2 vrea să ne apropiem unul cu altul, 5 e apropierea. Eu vreau o aventură. Vezi mecanica? De aceea să cam resping din start. La acest nivel, că în alte situații 2 îl poate înțelege pe 5. Și îl înțelege de multe ori. Dar în această situație și la acest nivel de analiză și interpretare și înțelegere bazală. De aceea vorbim despre 2 energii complet diferite. 2 vrea partenerul, 5 vrea aventura. Tot cu partenerul, dar aventura. 2 nu vrea aventura neapărat cu partenerul, ci vrea partenerul chiar ideal. Pentru că el vrea să-i fie cuiva partenerul ideal. 2. De aceea, uite, 5 vrea experiența. Că de-aia e aventură. Să experimentezi. 2 spune, nu. Pe ce, tu doar așa? Doar vrei să experimentezi cu mine? Eu vreau ceva mai serios, eu vreau aici un parteneriat solid. Lui 2 nu-i place, adică instabilitatea lui 5, iar 5 se simte așa constrâns de atașamentul lui 2. Parcă prea mult lipit de el, știi? Să-i spunem așa. 2 îl trebuie să învețe în viață din partea lui 5 să se desprindă de lucruri sau de oameni, iar 5 să respecte 2 emoția celuilalt. Și, adică trăirile și emoția. 2 și 6. Hai să-i spunem, uite, aici cumva nu putem spune neapărat că se resping, dar tot așa contează prima interacțiune, pentru că 2 înseamnă parteneriatul, 6 înseamnă familia și ambele sunt elemente apă. Amândouă sunt 2 vibrații emoționale, că de-aia am spus apă, dar și protectoare, cel cu partenerul, ăsta cu familia, 6-le. Andrei, uite, tot mă țin să spun această întrebare și nu găsesc un moment oportun, așa că te rog frumos să mă scuzi. Eu știu de la tine că contează foarte mult în ce ciclu de viață este fiecare cifră și aș vrea să te întreb cât de mult ar trebui să ținem cont de faptul că o persoană în vibrația 2
are 30 de ani, dau un exemplu, și o persoană, că tot am ajuns la 6, nu? Da, Are 42 de ani. contează foarte, e o întrebare chiar elegantă. De aceea îți propun un lucru. Păi n-am cum altfel. Mai bine tăceam? Nu, foarte bine că ai spus. Să facem o viitoare emisiune. Sau completare. Nu emisiune, unde probabil vor fi mai multe emisiuni, dar măcar una, unde să explicăm ce reprezintă de fapt fiecare ciclu. De 9 ani, de exemplu. Bun. Dacă vrei să ne raportăm la el. Știi de ce? Sunt mai multe ciclicități în viața omului. Te rog. Dacă noi, spre exemplu, continuăm în emisiunea următoare, pentru că noi deja ne ducem într-o oră și jumătate și este destul de târziu, totuși să terminăm cu 3, să spunem și despre 3, după care în emisiunea următoare să continuăm de la 4 până la 9, iar în continuarea emisiunii viitoare 9 să mergem în ciclurile vieții? Cred că ar trebui o emisiune doar pentru asta. Dedicată? Și separat, dedicată ciclului. Putem spune foarte clar, mai academic, distribuția energiilor pe plan anual. Îmi permiți să Chiar te rog. notez imediat. Și acolo vom înțelege ca să știm cum să și lucrăm cu copiii noștri de când se nasc. Mai poți repeta o dată, Da, te rog? distribuția energiilor pe plan anual ale omului. Energiilor. Bun, și la ce ne ajută asta? O să înțelegem cum este distribuită energia în fiecare an. Acolo complex, dar evident că nu avem cum aici, dar la cursuri învățăm toate lecțiile din fiecare an, ce trebuie să facem. Acolo vedem ce ne poate aștepta în fiecare an. Și o să înțelegem cu ce se ocupă practic fiecare ciclu, de la 1 la cât vrem noi, 9, 10, 11, depinde și cât trăiești, și ce trebuie de făcut în fiecare ciclu. Eu mi-am notat-o, ți-am trimis-o ție chiar, Da. tu ți-o vei structura pentru o posibilă emisiune viitoare, probabil episodul 11, pentru că noi deja vom lega episodul 9 și 10 de informația pe care o lăsăm aici și nu putem trece dintr-o etapă în alta fără să aibă cursivitate. Sigur că da. Bun. Mai ales că, uite, o mică informație să se înțeleagă. În fiecare ciclu trebuie să faci ceva. Unul e ciclu de început, altul e ciclu parteneriatelor, altul e ciclu experienței, altul e ciclu stabilității, altul e ciclu jocului și aventurii. Deci e foarte important. Știu, mi-ai spus că îmi vei spune când intru și eu în următorul ciclu Sigur că da. și până una alta m-ai sfătuit să-mi văd de treabă meserie. Sigur că da. Păi aici asta și cere. Da. Bun, 2 și 6-le, Da, Andrei. în continuare. Deci aici spuneam despre două cifre foarte emoționale și protectoare. Da? Însă, aceste vibrații cumva să înțeleg fără cuvinte, că să simt unul pe altul sau una pe alta, dacă vorbim de cifre, ele. Însă, vorbim de o uniune profundă, emoțională, sufletească și ale trăirilor, dar apare o problemă când acea emoție e prea profundă, devin prea moale amândoi. De aceea, odată, prea multă grijă și prea puțină libertate, adică ajung parcă-s dependenți unul de altul ceva. Știi? Să stea prea unul cu altul, unul în altul. Nici nu m-ar mira când unul e la baie, celălalt să stea cu el acolo. Câteodată, știi? Adică mă înțelegi? În chestia asta, în tiparul ăsta, 2 și 6. Nedespărțiți. Da, de nedespărțit. Până când moartea ne va despărți. Și uite că de aici apar conflictele sau părerile sociale în care vine mândra acasă și îți spune: noi, de ce nu putem fi ca ei? Uită-te cât de minunați sunt, până și la baie se țin de mână. Dar tiparul ăsta pe o lungă perioadă de timp chiar îi poate distruge. Dar bineînțeles, De-aia am și spus că profunzimea asta a trăirilor comune îi pot distruge. îmi doream doar să scot în evidență că ceea ce comparăm este total ineficient. Vibrațiile oamenilor pe care noi îi dăm ca exemplu nu au nicio treabă cu vibrațiile pe care le avem noi în cuplul nostru.
Sigur că da, eu acum doar fac o înțelegere a cifrelor, cum sunt cifrele și cum rezonează ele cu ele, unele cu altele. 6 poate să fie prea posesiv, de exemplu, cu 2. Să o mai țină mai mult la baie. Cam prea mult, dacă tot intrăm aici. Deci cam multă posesivitate. 2 se poate pierde din toate nevoile pe care 6 le are. Să pierde așa cu totul, că 6 are multe nevoi. Și de control, și de posesii, și de echilibru mult, armonii, totul să fie frumos. 2 nu că nu ar vrea și el, dar nici așa în extrema lui 6. Lecția comună, mai bine spus, ar fi iubire, dar avem nevoie și de spațiu. Pentru că diferența e 4 cadru și spațiu. De spațiul nostru sau de un spațiu Spațiul colectiv? meu, spațiul tău și spațiul nostru. Ok. Sigur că da. Bun, și din ce am înțeles de la tine, 2 cu 8 rezonează Din start, cel mai Cel aproape mai- cu 8 rezonează, că de-aia ne dă 10. și cu 5 sau cu Și atrage 7 și 9. Uite, acum ajungem. atrage. Adică după 8, următoarele cifre cu care 2 poate să rezoneze Ok, sunt 7 foarte și- rapid. Da, 7 și 9. Uite, 2 și 7. Comunicarea și profunzime. Ce frumos, nu? 2 comunică, 7 duce comunicarea în profunzime. Ambele energii intră în interior și tind către asta, unul în emoție și altul în cunoaștere, dacă vrei așa. 2 simte și 7 analizează. Se completează, cumva, aș putea spune. Vorbim de o conexiune subtilă, chiar tăcută. 2 îl simte pe 7, 7 observă tot ce are nevoie 2. Ce frumos, nu? 2 este atras de misterul lui 7 și chiar profunzimea lui, că de aia se scufundă. Iar 7 apreciază așa liniștea emoțională a lui 2. Și acolo să vezi ce frumos să vor înțelege. Unii pot fi geloși pe treaba asta. Și o să aibă și o sexualitate mai profundă așa. Știi? 2 și 7, 2 o să vrea o sexualitate așa plină de atingeri și asta trebuie să înțeleagă 7. Iar 7 are nevoie de o sexualitate așa înaltă, energetică așa. Știi? Calitativă și asta trebuie să înțeleagă 2. Dar 2 o să înțeleagă foarte simplu asta. 7 se poate retrage prea mult în el și asta nu se pleacă deseori lui 2. Iar 2 o să ia situația asta ca o respingere. Adică crede că, băi, nu, din ce mai mult stai în tine înseamnă că nu prea vrei să stai cu mine. Eu sunt partenerul tău, 2. Știi? Tot aici aș putea să mai spun ceva. Trebuie să facă să se înțeleagă pe unul pe altul, în sensul că 2 trebuie să înțeleagă tăcerea lui 7, iar 7 să înțeleagă nevoia de a sta lângă 2. Că 2 are nevoia asta. Să-i spunem așa. Și emoția. 2 și 8 am spus, 2 și 9. 2 și 8 cu el am început. Prima, da, exact. Empatia și armonia universală. Vorbim de 2 energii ale inimii, 2 și 9. Și aici să știi că ar fi o profunzime înaltă pentru 2 și 9 ca și relație chiar intimă. Pentru că amândouă vor trăiri înalte. Nu o să scufundă cu totul în trăire și în emoții, dar 2 o aduce. Unde te scufunzi? În aer? Păi ți-o aduce 2 ca să ai în ce să te scufunzi. Ce frumos! Ce suport frumos. De-aia să-și atrag din start. Știi? Uite, pentru un om vibrații 2 i-ar fi indicat un parteneriat nou, dar și lui 9 la fel. 2 iubește într-un raport personal în sensul că are nevoie de o legătură, să-i spunem așa, să se apropie de celălalt, de 9, adică. Dar 9 iubește universal așa. Nu e orice iubire, foarte profund, adică și lui 2 o să-i placă asta. Cumva îi continuă. Odată, dar nu-i pune condiții în iubire lui 2. Oh, ce frumos. Și lasă să îl lasă să manifeste. Că 2 spune, eu 2, uite, să-ți dau un exemplu. Aici, mecanica, că e foarte important. Că sigur sunt și oameni în situația asta. 2 vrea să te iubească în modul lui profund. Cum simte și trăiește el iubirea în el.
El nu copie iubirea mental cum a văzut. El cum o simte, ți-o arată și ți-o dă. Și dacă câteodată iubirea lui 2 este prin multe lucruri de tip emoțional, prin casă și de sărbători, cu multe betele pe acolo, nu știu, cu multă culoare așa, cu multă pasiune în tot ce înseamnă casa, că parcă îl văd cum aleargă și face, să fie totul frumos, îl văd pe 2 cum face așa, aoleu, ce frumos este și ce bine ne simțim și nouă trebuie să încurajezi asta, nu să, stai ce cu tine mai pus, știi? După asta e jos de aici. Înțelegi? Ok. Deci să aici zic că nu vine să cred, să nu-i într-adevăr, punem limite. asta înseamnă acasă, incredibil ce ai făcut, nu? Da, adică să nu-l condiționeze în iubire. Lasă Dar să manifeste ar putea așa. un nou să-l condiționeze că Știi, în lucrurile destructive, cu totul. vorbesc serios. La modul foarte serios. Pentru că nouă devine foarte mâhnit de ceilalți în lucruri destructive. Pentru că nu se iubește nici pe el, cum să mai oferi el iubire universală. Ok, în lucrurile destructive. Evident. Deci aici vorbim de o iubire aproape într-o manieră sacră. 2 și 9. Că de-aia împreună dau și 11. Dar uite, nici nu vreau să intru aici ce dau ele, că vorbim de un alt nivel de compatibilitate, un alt nivel de aplicabilitate. Da, ți-am zis ca să înțelegi de ce am zis sacru, nu de alta. Dar după, Da. iartă-mă, Te rog. le vom spune oamenilor că îi ajuți și cu explicații pentru 3, după care vom continua în următoarea emisiune, emisiunea 9, și acum oamenii îmi spun, da, Mădălin, ca de fiecare dată, nu-l lași pe Andrei să vorbească, e necesar să închizi tu emisiunea, că așa vrei tu. Ok, îmi asum eu, însă logistica noastră în momentul acesta, fără să-l spun pe nu, da, ne permite să continuăm informația în episodul 3, episodul 9, ca noi să nu mai grăbim, să nu grăbim explicațiile și voi să vă bucurați de tot ce lasă Andrei aici. Bun, voiam să spun ceva, să te întreb ceva legat de astea, dar uite că am uitat, se întâmplă. Nu e nicio problemă. Până la 3 voiam să știu că vorbeai de... Gata, mi-am amintit, sunt mândru de asta. Ai spus că până la un nivel poți să-mi spui, da? Ca să fie de înțeles pentru toată lumea. Sigur. Și dădeai exemplu 2.9 care ajunge în 11. Da. Dar pentru mine este interesant să știu de la tine dacă după 11 mai pot urma, adică ce rezultat îți dau ție calculele acelea cu 11, dacă mai pot urma și alte calcule ca să ajungi într-o afinitate sau într-o specificitate mare. Da, ar trebui să stăm zile întregi fără să ne oprim. Adică da, corect, sigur că da. Și nu doar 11, eu am zis doar scenariul 2 cu 9. Da, uite, m-ai făcut mult prea curios. Noi ne-am dat seama acum de compatibilitate în primul nivel, prima structură. Ce Cum vrei ne tu, atragem noi și cum vibrăm unii cu alții? Având în vedere că eu am la îndemână rezultatul de 11, ce detalii îmi va oferi în al doilea calcul? Sigur că da. Într-un alt calcul, Într-un alt nu al calcul. doilea, nu putem să-i spunem așa, că nu este ordinea asta. Ok, de într-un aceea, alt calcul. Că și știi, o mică paranteză și îți răspund imediat. În matematică totul are o ordine. Știi? Și nu e 1, 2, 3? Da, dar nu aici, în calculul ăsta. Ok. De aceea spun. Și totul în creație are o ordine. Uite, una este să pleci la pescuit și apoi să iei bătaie. Și alta este întâi să iei bătaie și apoi să pleci la pescuit. Doamne, Contează ordinea. Ce exemplu! Știi? Păi dar nu mai pleci la pescuit dacă e bătaie. Nu, că tu pleci la pescuit, că ți-ai cumpărat undiță. Dinainte să iei bătaie în orice situație, deci tu trebuie să te duci la pescuit. Vai de mine. Și ca și una e să... Cum îți trec prin minte astfel de Păi dar nu, exemple? dar e matematică. Că asta e, ordinea crescător sau descrescător. Știi? Și uite, ia gândește, cum e mai fain așa, dacă toți suntem aici? E mai fain să iei bătaie întâi și apoi să te duci la pescuit sau întâi să te duci la pescuit și apoi să iei bătaie? Din ce am studiat eu, memorabil rămâne ce se întâmplă ultima dată. Așa că aș prefera să-mi iau bătaie și să merg la pescuit. Și eu la fel. Vezi cât de importantă e ordinea? Mă întorc un pic, că am făcut așa Bun, spune-mi că vorbeam Așa, de alte da, calcule. 11, nu, da. Nu trece mai departe. Deci, într-o etapă, când adun 2 cu 9, 11, văd
ce vor atinge în ei mai profund împreună, ca înțelegeri. Ok. De-aia am zis sacru, 11, număr maestru, profunzime, intuiție înaltă, capacitatea de a ne uni la ceva mai înalt. Bun. Și în alte calcule tot de 11 vă cu totul altele. Ok, adică se pot face alte calcule, Sigur. tot pe 11. Tot pe 11 în cazul în care am adunat vibrația 2 și 9, da. Dar oare există posibilitatea să mergem în lumi diferite cu calculele? Cum adică în lumi diferite? Ce Știi vrei că să noi am spui? vorbit despre karmă în episoadele Da. trecute. Am putea să ne ducem relația, Da. cum a fost relația, Gata, am înțeles, da. Sigur că da. Matematica e faină. dar faina asta matematică, cu ce ne ajută să știm care a fost karma cuplului? Dar nu e vorba de cuplu, ci Ok. karma, o legătură dintr-o viață anterioară sau viața trecută. Da. Cum să nu te ajute? Adică vrei să-mi spui că eu pot afla de la tine, prin numerologie, ce s-a întâmplat într-o viață anterioară între mine și o parteneră? Nu pot să fiu foarte precis, că nu-ți Nu, crea doar acolo. din punct de vedere matematic, Un pe baza, scenariu înalt. un scenariu pe baza numerelor. Sigur, și aici trebuie să integrezi și arborile genealogic. Dar da, putem vedea. Adică cum s-ar spune, eu și X, da? Ce legătură am avut noi într-o viață anterioară? Uite, Dar asta nu o să o facem. cum? Nu, asta nu o putem face. Ce nu putem face? Lucrurile astea să le explicăm. Ok. Pentru că apar niște scenarii karmice pentru mine. Bine, apreciez că îmi spui asta, însă Dar putem. Însă putem lăsa public într-un episod karma cuplului sau o chestie de asta, putem face un episod în care este lecția dintr-o viață anterioară pentru anumiți oameni? Tot îmi iau a karmă, dar puteți să facem altceva. Tot în calculul nostru comun, Da? în funcție de viețile noastre anterioare, ce va aduce un impact destructiv în cuplul nostru în viața asta. Ok, colectiv, adică ce ai făcut tu în viața așa, ce am făcut eu, combinat în viața asta avem de făcut. Nu, combinat, avem de făcut, dar și ce ne va distruge pe noi. Mamă, și asta ai putea să spui? Da, asta am putea să o facem până la un nivel, da. Și cum ar suna titlul, subiectul emisiunii? Ceea ce poate să ne distrugă cu totul, chiar să ne pierdem și viața. Îmi spui că nu poți să vorbești că ți ia karmă și acum îmi spui că Păi ne da, distrugem e cu vorba totul de viața asta și atât. Fără să integrezi anumite Ce ne aspecte. distruge cu totul? Chiar să ne pierdem și viața Am înțeles. în această reîncarnare, Da? în relația noastră de cuplu. Asta am putea să o facem. Dacă vă doriți să facem o astfel de emisiune, vă rugăm frumos să lăsați în comentarii și cu această informație eu vă mai spun încă o dată că susținerea pe care ne-o aduceți, să știți că ea e necesar să fie făcută prin comentarii, distribuiri și like-uri. Sunt singurele metode reale care pot ajuta ca această emisiune și acest video să fie promovat organic de algoritmii platformelor de socializare, cum ar fi YouTube. Motiv pentru care sunteți atât de mulți pe live în momentul acesta, vă rugăm să apăsați like dacă vă place. Și vă mulțumim că vă place. Bine, Andrei, îți mulțumesc foarte mult pentru exemplele pe care mi le-ai dat, îți mulțumesc că ai acceptat să facem această paranteză. În continuare, vorbim despre compatibilitățile lui 3, după care ne luăm rămas bun în seara aceasta, pentru că ne apropiem de ora 11. Aici la 3, că tot spuneai să continuăm și cu vibrația 3, dar ar rămâne doar cifrele apoi de la 4, respectiv 9, și asta mi-ar da 5 cifre. Eu zic să rămânem cu 6 cifre: armonia, echilibru, frumusețea, imaginea, familia, protecția, dăruirea și apropierea. Și să lăsăm vibrațiile de la 3 cu tot ce trebuie să completăm și pentru următorul video.
mai ales că vreau să se înțeleagă foarte clar ce a însemnat acel pod de rezonanță, legăturile pe care le avem de la 0 la 9, așa că oamenii oricum până la un nivel o să înțeleagă foarte multe lucruri și o să continuăm cu acestea pe data viitoare. Andrei, îți mulțumesc foarte mult, îți mulțumesc că ai concluzionat, că ai lăsat tot ce ai lăsat în acest episod 8. Episodul 9 va fi unul cu siguranță la fel de interesant. Îți mulțumesc. Mulțumesc și eu asemenea. Dragilor, mulțumim că ați stat cu noi și la această emisiune, episodul 8. Ne vedem în Matematica Divină a Sufletului joia viitoare la ora 21 împreună cu Andrei Mirea. Eu am fost Mădălin Dumitru și vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Pe curând! Aceasta este Matematica Divină a Sufletului.